În momentul în care te muți la țară, e foarte important să știi ce-ți dorești. Varianta romantică în care totul e roz, totul e minunat, totul e ca o poveste, e foarte puțin probabil. Nu tot ceea ce vezi este lapte și miere. Viața satului are resurse și ingeniozitate astfel încât să te păcălești de fiecare dată. Oriunde și oricând, poți să spui, gata, de data asta mi-am învățat lecția, dar e ca într-un serial cu episoadele acelea în care nu se leagă nimic, adică fiecare episod este un alt subiect și ele împreună n-au nicio concluzie. De fiecare dată o iei de la capăt, ce să mai vorbim de schimbatul spațiului de fiecare dată când nu-ți mai place ceva, am ajuns la concluzia că nu e o soluție nici asta. De vreo 10 ani ne tot învârtim în această zonă a satului. Zici, păi, după 10 ani de zile tot plimbat, că ne-am tot plimbat prin tot felul de spații, în dorința de a ne găsi acel echilibru și locul acela liniștit în care să putem să facem ceea ce visăm, lumea sigur că ar putea să ne arătă cu degetul. Păi după 10 ani de zile ar trebui să fiți experți acum. Depinde cum vezi lucrurile și care este direcția pe care ți-o alegi. Bucurie poți să găsești în fel de lucruri. Dacă te aștepți ca simplu fapt că îți dorești să te muți la țară, te face partea unei comunități, e bine, stai și așteaptă. Că întâi trebuie să-ți primești botezul. Nu e așa. Nu intri într-o comunitate select așa că vrei tu, gata că ești tu nea Gigi de la oraș. Nu. Stai un pic, întâi, nu știu, îți mai furăm ceva de pe lângă casă, întâi, dacă ai nevoie de ceva, vrei să lucrezi ceva, păi, plătește pe măsură. Oamenii întâi te jăgbănesc bine și după aia își dau seama cine ești și ce faci. Îți dă cu ciomagul în cap și după aia te întreabă, aoleu, stai, tu erai? Scuză, n-am știut, vecine? Aoleu. Cu timpul, sigur că lucrurile se cern și descoperi și oameni care încet sunt pe aceeași linie cu tine sau dacă nu, mai sunt oameni care își doresc să fie pe lângă tine sau pe aceeași linie cu tine. Oamenii nu au puncte de reper sau nu sunt reperele alea pe care te aștepți tu să le aibă. Funcționează cel mai bine puterea exemplului. Și atât. Dacă încerci să implementezi oamenilor niște idei, nu ai nicio șansă. Stai liniștit că în jurul minților există o plasă atât de măruntă și bine ancorată că nu o să poți să treacă de ea nici absolut nimic, decât dacă oamenii văd că ceea ce faci tu e bine. Și dacă văd că au un beneficiu în mod direct, altfel nici măcar nu se uită. Faptul că oamenii locuiesc împreună nu înseamnă că se aseamănă sau că au aceleași valori, asta e clar. Nu înseamnă că vei avea lângă tine oameni cu care să rezonezi și să împarți valorile. Ăsta este un lucru care, sigur că devine tip șablon și la oraș și la țară. Și la oraș și la țară găsești cu greu
cu care să rezonezi. E foarte important să-ți cerni mișcările. Să știi exact unde te duci în funcție de ce oameni ai nevoie. Important este să ai răbdare și să începi să-i cunoști pe oameni, dar să faci în așa fel încât să nu-i apropii din prima. Cum se spune prin popor, să nu devenim prieteni prea repede. Pentru că repede devenim prieteni, repede nu ne mai suportăm. În timp vei cunoaște oamenii adevărați cu care poți să mergi într-o direcție. Oamenii nu conștientizează potențialul unei schimbări foarte mici. Că fiecare poate să aibă la poartă o floare și puțin câte puțin de la fiecare să se schimbe ceva. Tot ce este în afara curții nu contează. Oamenii își creează singuri niște spații de detenție. Fiecare face doar pentru el. Lucrurile comune nu îi privesc. Vedem toate aceste exemple că pe străzi sunt aruncate gunoaie pe la marginea satului. Noi interesează că există și aceste spații comune, gen strada, unde poți să pui o floare, unde poți să faci ceva frumos. Nu interesează că, să spunem, arhitectura zonei ar avea potențial să păstreze o aliură de spațiu ca în țările occidentale, cum vedem prin Franța, prin Italia, acele localități în care toate casele sunt pe o anumită tipologie de arhitectură, unde nu ți se dă voie să faci ce vrei tu. Aici apar ciuperci. Ciuperci, una albastră, una roză, una mai înaltă, alta mai așa. Nu vezi un ansamblu. Cum, să zicem, vezi la Sighișoara când te urci în turn și vezi toate acoperișurile alea, cum se îmbină unul cu celălalt, cum cresc unul dintre altul, cum există niște ritmuri, există niște lucruri care sigur că dă o frumusețe extraordinară. Oamenii nu-și dau seama că inclusiv o floare pusă pe stradă, pe mine pur și simplu mă bucură florile. Deci pentru mine florile sunt o sursă de energie, petele alea de culori, frumusețea aia, puzderia aia de textură și de culoare, mă face să mă încarc, efectiv. Deci dacă aș merge pe niște străzi unde pur și simplu vin florile peste mine, cred că aș fi un om probabil că de 100 de ori mai creativ decât sunt. Ceea ce tu vezi atunci când te muți într-un sat, nu e ce văd ceilalți. Dacă, să spunem, mergi într-o zonă unde există un tip de arhitectură care poate să aibă potențial turistic. Turistic? Aici? Ești nebun? Nu există așa ceva ce să caute turiști aici. Poate dacă se rătăcesc, omul rătăcit se poate numi prin definiție turist. Faptul că un sat nu este aranjat, nu este îngrijit, oamenii nu înțeleg de ce ar veni alți oameni acolo să vadă ce. Spre exemplu, satul în care ne aflăm noi. Un sat care are o anumită arhitectură, cu un anumit material, care este sigur al zonei, vorbim de piatră. Case de piatră, garduri de piatră, construite în tehnici deosebite de acum mii de ani, mai sunt
Doar câțiva oameni îi numeri pe degetele la o mână, nici măcar nu-ți trebuie 3 degete, care știu să mai lucreze pe tehnicile astea. Lucrurile astea puse în valoare și un pic îngrijite și un pic așezate pot să dea o altă față unui spațiu și pot să ajungă cu un potențial turistic. Acum vedem cu deschiderea aceasta cu internet, cu poze, cu imagini, oamenii ajung foarte ușor să cunoască locul. Dar faptul că poți să faci ceva ce în altă parte nu există, asta dă starea de curiozitate celor care văd o imagine, să zicem, pe internet sau undeva și vor să vadă mai mult. Și când spun că vor să vadă mai mult, oamenii în general când vin într-un spațiu nu vin doar să vadă pereți. Oamenii vin să cunoască. Vor să-i vadă pe cei care au făcut lucrul ăla. De ce au făcut asta? De ce simt așa? Care este scopul unei astfel de mișcări? Încheiem cu o întrebare foarte simplă. Este raiul pe pământ la țară? Există răspuns pentru asta? Din punctul meu de vedere, raiul nu există nicăieri. Raiul ți-l faci.